La prima ședință a guvernului din acest an, prim-ministrul Ion Chicu a solicitat ministrului Economiei și Infrastructurii, Anatolu Satei, să clarifice situația privind furnizarea de gaze naturale în țara noastră. Potrivit declarațiilor oficialului, combustibilul ajunge în Moldova pe traseul tradițional și n-au intervenit careva probleme. După cum a fost anunțat pe data de 31 decembrie, a fost semnat contractul între Gazprom și operatorul de sisteme din Ucraina. Gazul noi primim prin rută tradițională la intrările din Moldova din partea Ucrainei. Tranzitul, ambele contracte și de furnizare pe teritoriul Ucrainei și prin tranzitul gazului din Federația Rusă prin teritoriul Ucrainei este asigurat. Lucrăm în regim obișnuit. În același timp, premierul a întrebat pe ministrul economiei dacă a cheltuit Moldova măcar un bănuț pentru scenariile de rezervă în vederea furnizării gazului natural. Usatei a constatat că nu, deoarece nu a fost nevoie de o alternativă și că toți partenerii internaționali au fost anunțați despre aceasta. Rezumând, Chicu a declarat că necheltuirea surselor din fondul bugetar cu siguranță va dezamăgi opoziția care spera că guvernul nu va putea soluționa problema gazelor.